Băi, fac videoclipul ăsta cu mare durere în suflet și foarte greu îmi găsesc cuvintele, dar legat de frații ăștia ai noștri care au murit de Izvor și de Said, Dumnezeu să-i odihnească. Vreau să scot în evidență câteva lucruri. Și prima ar fi cam așa. Văd foarte multe postări, foarte multe postări, în care mulți vă doriți moartea tuturor și își merită soarta și așa mai departe. De ce? Că sunt țigani. Voi aveți o problemă cu noi, cu țiganii, și eu înțeleg și cauzele, dar înainte să faceți anumite afirmații, cred că ar trebui să vă informați cine au fost oamenii ăștia doi. Și acum vorbesc de Izvor. Țiganul ăsta e un țigan care a muncit pentru familia lui cât 30 de români la un loc, care n-a dat în viața lui o palmă și n-a vorbit pe ton cu nimeni, o dulceață și un respect deosebit. Nu că ar fi prietenul meu și că ar fi un om pe care îl știu de atâția ani de zile, dar dulceața lui și respectul lui rar le mai găsești la cineva în ziua de astăzi. Din punctul meu de vedere, cunoscând și familia lor și că suntem ca frați, am crescut de mici și îi știu și când s-au format ca oameni și când au devenit adulți și de mici copii. Să vă dea Dumnezeu puterea